în afara pârtiilor de schi. Trebuie să nu intrăm în zăpadă foarte mare. Trebuie să știm când și cum se produc avalanșele, pentru că dacă le stârnim sau dacă pornesc singure, o să avem mari probleme. Acțiunea la care micuții cercetași au participat la Vâlcea a fost cât se poate de serioasă. Echipați cum se cuvine pentru excursie la munte, cercetașii au urcat pe Transalpina. Ajutoare de nădejde le-au fost unii părinți, dar și salvamontiștii vâlceni care i-au inițiat în tainele orientării sportive și a regulilor de prim ajutor la schi și săniuși. Mai mult decât atât, i-au învățat cum pot supraviețui în cazul în care sunt surprinși pe munte de o avalanșă. Mi-a plăcut să fac iglu, să mă dau cu sania și să învăț cum să supraviețuiesc în pădure în caz că sunt rănit. Cât de importante sunt aceste activități pe care voi le faceți în cadrul școlii de iarnă pentru voi și de ce? Foarte importante pentru că ne ajută să ne descurcăm în viață. E foarte important pentru că dacă suntem pe munte și, nu știu, e avalanșă, trebuie să știm și cum să ne apărăm. M-am distrat, mi-a plăcut, ne-am dat și cu sani, am și învățat despre prim ajutor. Mai avem de făcut un iglu, dar nu știu dacă o să mai avem timp. Grupul este format din 65 de cercetași cu vârste cuprinse între 6 și 17 ani. Avem acțiuni pe care noi le facem programate în cadrul școlii de iarnă de prim ajutor. Sunt foarte bune aceste pregătiri, este viitorul nostru și prin ceea ce facem noi, prin ceea ce fac cercetașii în acest moment, îndrumăm tinerii și îi ducem pe pârtile de schi în zona montană pregătiți, astfel încât să putem evita accidentele. Tabra de la Vâlcea s-a încheiat cu o probă de orientare sportivă care s-a desfășurat în salina Ocnele Mari, iar la ceremonie cercetașii au primit în semne de merit.